Bună seara, tocmai v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Astăzi suntem alături cu Andrei, spune tu ceva. Bună! După cum vedeți, mie mi-au apărut în loading. Da. Hai, donez aici, mai fac bani. Parata super. Oh, Xbox. Luptăm o dată, Andrei? Haide, te fac. În pariu? Am schimbat... Ce să pun? Da. Hai. Da, o schimbat, o pătat și... Taci. După cum se vede, Sebi e supărat. În fine. Dacă vreți ca Sebi să nu mai fie supărat, scrieți în comentarii și dați like. Da, lasă. Dați like. Dați dislike. Taci. Ca să vezi. Bine. Gata. Haide. Bă, ești chiar tu, de ce n-a fost Free Battles? Ești chiar tu. Eu. Haide, în sfârșit. Scuze, Mateo. La... Așa? Pe mine nu m-au băgat. 20, Gata. 48. Hai să vedem cum începe. E un atacare. Nu, în apărare. Dar nu, tu mă faci. Mă faci pentru că... Stai să vezi, Mateo, ce pun acum. Mulțumesc. Aici. Skeleton! Nu cred. Ba! Ce faci tu? Ceva. Bine, tu? Mulțumesc că mi-ai răspuns la întrebare. Da, cu plăcere. Ai pus mini pe ca? Nu, n-am pus. Nu, mă faci cu una. N-am pus. Aba nu. N-am pus nimic de can. Da. Nu mă face. Faci un pariu, Andrei? Bun. De ce nu dă? Pentru că trebuia să se încarce. Bine, că nu dă. Mă facem. Da, mă facem. Dacă mai... Dați dislike la Corina Barbara dacă pierde. Dacă vă place această serie și mai vreți să mai vedeți pe Andrei cum pierde, să dați acolo un mare like. Da, și la mine like. Nu-l ascultați pe Sebi. Ce-am pus? Băi, nebun. Nu. Nu. Nu! Fără din asta. Nu. Yes! Nu că mă mult pe ăsta. Și dacă ai nici așa. Trebuie asta. Vezi că se schimbă. Mai făcut. Mai luptăm o dată. Ok, ca să văd dacă am... Da, filmează. Și la mine filmează. Da. Ok. Deci l-am făcut pe Andrei. Da, mai Dați făcut acolo pentru mare că... like. Da, pentru că ai cărți mai bune. Da, tocmai ai câștigat o carte epică. Mamă, o carte epică. Hai, zici măcar nu. Bă, mai sunt încă 2 playeri. Da, am văzut. Să bine, acum ai văzut? Da. Da, bărbății. Andrei donează și mine și tot. Dacă îți donez. El câștigă bani, tu nu ai ce treabă. Poftim, atât la put. 4. Bun, și ăla. Un pic. Balon. Am găsit balon. Nu e bun. Uite acolo. Cred că ai timp. N-ai timp. Ce să n-am timp. Ori și 7 minute.
Dau. Dă. Am făcut asta pentru voi. Iar o să fac asta pentru voi. Stai, de ce l-am pus acolo? E ca... Ah, sincer. Ce la un parc Vă trage și voi Clash Royale. Ah, tu stai să faci acolo, dar... Cu balonul. Dar balonul nu prea atacă oamenii. Nu atac oamenii. Da, sunt doar direct până acolo. Mă facem, nu mă facem. Direct. Direct am distrus suntem. Scrieți. Tocmai folosesc chestia ta de bombă. Nu de. Scheleții au câștigat versus Mini P.K. Da. Da. Nu. Și eu mi-am pus o bradură. Nu. Eu zic nenuța cu porcul. Aoleu. Încă nu e comentarii. Da. Contează despre Andrei. Bine îmi face. Lasă-i viața lui în pace. Da. Și viața lui Andrei. Asta nu mai corect. Da, nu cred că nu. Go! Mau! Un pris, un șel. Îl fac ostea. Nu! Yeah! Bravo, Mateo. Am făcut-o, mă! Cât? 100 și ceva. Pentru ce am câștigat. Încă-s bun, din asta am câștigat. Nu câștig nimic. Nu câștig nimic în ceea și nimic. Bă, da, am câștigat un chest. Da, dar practic nu câștig nimic în ceea. Da, știu. Bun. Nu face... Omoară, yes! Vezi că râd oamenii din tine dacă vede cum e. Ba nu. Eu nu mor. Vezi ce fac. Nu, mai god, ce-o pus. Așa, nu câștig. Râzi tu de el. Da, la mine. Nu, m-a făcut. Firar. Bine, de spiritele de foc nu trebuie să mă apăr. Asta îți dă câte una la două și gata, să mergi. Hai. Ce nu probleme? Magic și tu. Un balon. Mm, 8 minute. 9. Bine, mai este să dați să poată încheiem filmarea. Nu, ce ai? Eu? Mai batem noi doi și apoi încheiem filmarea. Da, văd că te știi că Bine, ne mai batem și noi doi. Să vedem când va câștiga. Eu sau Andrei. Scrieți în comentarii acum. Da, cine face da, să câștige. acum Puneți pe pauză și scrieți în comentarii cine credeți ca să câștige. Lupta dintre mine și Andrei. L-am făcut pe ăsta. Când m-ai făcut tu? În trecut. Superb. A, superb. Superb, bă, ce bateam, superb. La fix ți-ai pus Baby Dragonul.
Este așa ceva. Upa. Mai fac runda asta și gata. Nu știu. Bravo. No. Pierd. Nu se pun. Primul episod din Clash. E cam multe prime episoade, nu crezi? Unde am de comentat? Ce sunt tu alții? M-a făcut. Pentru ce atacare. Dar știu că bagă ăsta va supăra. Știu. Da, m-a făcut. Dar nu cu 3 stele. Hai că închei și eu filmarea aici. Sper că v-a plăcut episodul. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!